Vezi că începem. Hello guys, eu sunt Teddy și astăzi ne vom juca cu Marius. Are un pic microfonul stricat și vorbește de pe microfonul lui de pe telefon, dar măcar îl auzim. Astăzi ne vom juca Bed Wars, cum v-am obișnuit când ne jucăm cu un prieten și vreau și eu să am o întrebare pentru comunitatea mea. De ce vă place atât de mult TNT Run? Am văzut că am strâns foarte multe vizualizări la TNT Run, așa că, bă, bune. Și scuzați-mă că n-am mai postat de mult, dar, bă, bune, am avut niște probleme. De fapt, de mult la mine înseamnă n-am mai postat de o zi, dar mai înțelegeți și voi pe mine, că sunt și eu un om. Sunt un om. Înțelegeți. Nu pot să filmez sau să postez în continuu Minecraft. Pentru că mai am și o treabă. Trebuie să mai mereu la cineva, trebuie să mai fac o chestie, o ceva. Și automat vă gândiți că, bă, n-am cum, adică nu pot să filmez de la persoana la care mă duc de acasă. Ar fi cel mai cringe lucru. Înțelegeți? Mare se pune și tu pe pat. Să vă zic o fază șmecheră. Deci eu aveam level 0 și Marius avea vreo... Bă, vezi că vin pe noi. Și Marius avea vreo level 3. Da? Și am zis eu la Marius, bă, ți-am zis, îți zic că fac mai mult level ca tine. Și acum am level 8 și level 7. Deci l-am trecut. Nu contează levelul. Vezi că ăștia tryharder de aia care urlă și fac urât. Bă, dar n-ai putut apăra patul, bă. Da, m-a putut, fiindcă n-am putut, Vicent Iron. Nici de ăla. S-a dus? S-a dus. Da, cred că meciul ăsta e ca și pierdut. Hai să ne baricadăm în bază, vrei? Bă, să aici! Mariuse! Încerce la tag în parte. Hai, acopera stupă! Pune! Vrea bătaie? Hai, treci la bătaie. Nu! Bă, aaa! Te rog, nu! Nu știu intrarea secretă, bă! O știu mapa foarte bine. Da, dar ăia erau și ceva oameni care se joacă foarte mult. Bă, și ce tare ar fi să ne jucăm cu niște banați. Apropo, primul meu videoclip a fost cu Marius. Cu tine a fost, mă? Nu am încă. Da, cu Marius. Și totodată Marius e și editorul meu, nu? Tu îmi editezi clipurile, nu? What? Bă, dar încerc și eu să fac bridge-ul fără să mă aud, bă! Oh my god! Du-te, coldule! Cred că o bucată de asta de colț ar sparge creierii. Adică... Nu ți prima dată pe roz? Ce zici? Prima dată ne ducem pe diamante, pentru că ne trebuie și noi un protection acolo frumos. Da, e din mai puteți, am în timp ce... Uite, bă, ăia vin pe noi, noi mergem pe ei, îi șmecher, înțelegi? Dacă zice că noi încercăm să facem un bridge... Bă, i-aș-o pus sandstone! Grăbește-te, Mariuse! Pune-i... Dar asta nu mi pică rapid iron-ul. Eu știu să fac asta, nu pică mai rapid iron-ul. Bă, ăștia zice la noi, bă!
plecat cu în sânge crud. După ce mi-au luat diamantele! A, că am vrut să-ți iei diamante. Adică să fure Dă-mi diamante. diamantele, bă, dar n-am ceva cu care să sparg! Ia m-am omorât pe amândoi. Dar nu mi-o dat bine, bă, că le ia omul ăla, no. Bă, Marse, bă. Da. Și nu mai e. Am un diamant, fugi! Heal pull. Hai. Heal pull, bun. Hai că-i rupem dacă Ok. vrei. Las Lasă că-i pe jos. îi batem, că avem regeneration. A, jos. Da, bravo, Ia, dar tu spart, nu jos. vezi că ți se refac inimile? Da. Ce? Ecco quante che pubblicità. Hai, bă, pe bune deodată. Eu nu plec la război fără un pic de lână să mă bat cu Ah, și... vedi come di mare quindi. Doar nu e copil. E copil. Bă, ce-și... Vezi că e la noi! L-am omorât. Bă, de ce am spart un bloc la unul și au căzut direct în el, bă? Bă, deci mor de râs. Vedi che aici. Las că tu ai regeneration, ăștia nici nu ți-a... Tu nu vezi că ți se fac inimile? Bă, dar nici măcar nu m-a bătut. Și am mers să... Nici măcar n-a apăsat. Da, dar ți-au luat vreo 2, 3 inimi, stai acolo! Bă, vezi că vine iară! Iară! Lasă-mi bucata de lemn! Pentru o bucată de lemn m-am forțat eu aici. Bă, am avut TNT-uri. Eu le-am dat mining fatigue. Cum? Dar de ce n-ai avut grijă de pat? Dar cred că e bun. Bă, iau niște TNT-uri și mă duc și le sparg tot la ăștia. No! Level 25! Nu-mi zic că... Bă, dar pe tine te omoară ăștia în prostie, bă! I-am omorât. Mai vin și ăștia. Doar l-am bătut. I-am bătut pe amândoi. Am mai bătut pe unul. Ăsta are TNT. Ce faci, mă, cu ăla? Tu nu ai auzit Exact. că ni s-a spart bate? Bă, dai batem în prostie! Tu vezi cum îi batem? Hai, ia un TNT și hai să mergem. Hai. Vezi că să știți. Inviti-mi eu în celulă. Bă, vezi că vin pe sus! A, dar sus sunt blocuri oricum. Oricum n-am ce face pe sus. Vezi că e aici, vezi că e aici. Hai, atacă-i! Salut! Bine ați venit în noul oraș! Mindtopia! Hai, băi, lua TNT-urile alea. Acum stau, nu mai iau. Tu fă-te că eu nu sunt acolo. Mi-am luat un gol de netă. Și eu mi-am băgat. Hai, lua TNT-urile. N-am luat numai TNT. Hai că vine. E zaga să uite. Hai că te-a... Poate... Hai că-i zic că te vede la sus. Hai că vede. Te vede. Te-am văzut. Da. Hai că te-am văzut. Hai pe el! Hai, rupe-i! Rupe-i, fâșul, mă! Rupe-i toate. Rupe tot ce are pe el! Hai la ei să le spargem patul. Gata, hai. Hai că să vin la noi. Hai.
Nu mă deranjează. E băgat unul? Hai, eu mă bag cu ei, tu pui tine. Bă! Tu chiar îți bagi joc de mine? Nu, ce jocul. Jocul. Din cauza jocului am căzut jos. Da, eu o să stau. Vei, că pleacă. Unu, dar trebuie să plece amândoi. Mai este. Știu că-i vând. Pleacă prietenul. N-am terminat tot, dracu. Hai cu mâini. N-am. Nu duc eu când vin, ok. Spar patul! Acunde-te, rapid. Că vine ți-am. Na, și... Vin, oricum. Ei, că sunt tăți pe el! Bine, bă! I-am eliminat! Dream, hai să n-avem conflicte, vrei? Băieți, stați acolo. Vrei să te omoare. Bă, stai acolo, stai acolo. Vrei, Vrei că e Dream, Vrei că e al mai puțină viață. Bravo. Uite-o la Mi-a lăsat ceva gol, princes. 8. Vei că vine iarăși, vei că vine Dream. Vei că vine iarăși. Am luat o sabie mai bună. Eu am zis să ne ducem pe roz. E prima. Da, dar... Veneau ăia și ne spărgeau patul. Vine amândoi, Îi văd, omule, îi văd. Am o piatră ce bătaie ți-ai. Amândoi. Ce bătaie și eu, mă. Sunt la Dream are level 4. Și celălalt are mai mult level, dar nu ți-au cam Minecraft de mult, mă, tincă. De-aia atât de prot. Dar de ce stați pe patul meu? Ce aveți cu patul meu? Poate nu mai. Păi E da, nu dar aici. stau gen pe construcția de la ele. Deniază viața, mă. Știa cu mine. Cum pare că am tai și faci kill-uri o tonă, amu. Păi chiar ea câte am? 15 kg am. Și ce vrea să-mi pună TNT? Da, mult noroc. Hai, pune-mi, că oricum nu mă deranjează. Așa. Vei că pare. Lasă-l să spargă. Dancează. Ne-a pus Dancează. bomba asta. Ce vrei să facă? Vei că a plecat. Băi, le văd numele, Pleacă. Stai liniștit, am pus lână înapoi. Să-mi pleacă la albații. Ce nu mă ajuns și încercam să o iau amândoi. Unde e? Vei că trâng la albatru. La aici trâng de aici. Vine la tine să dai mai mult viață. Vei că e albatru. lasă-l, mă, să fie. Se duce la o oacă, am albatru. Încearcă să se bate cu ăia, doi, ca au chinul. Bă, dar ce bubu e ăștia, bă! Nu ți-ai bătaie, Zaros. A pus un TNT, da, n-am apucat. Mamă, ce bate aici, mamă, s-a luat bătaie de albatru. Pink Amândoi. team has been eliminated. Gata, nu mai spinge. Gata. Dacă nu mureai tu acolo, trăiam. Mai tu cu alb. Adică tu cu albatru. Ești. Sunt doi în albatru.
Tu la trebuie te poți duce să-l bagi pe ăla de acolo. Bă, strategia mea e să-i atrag la mine în bază. E că ai generation în bază. Încep să fac o bază aici. Să amândoi. Bă, dar care-i problema de la Hypixel cu găurile? Care-i problema lor? Nica, Bă, dar ei au ăsta au fost. fost episodul. Ăia roz. Ăsta a fost episodul. Iată, nu mai, aș vrea eu să mai filmăm, dar... Nu știu. Dă-mă live. Da. No, bă, băieți, nu uitați, eu am fost Eddie, el a fost Marius. Și nu uitați de like, dacă vă place, vom mai juca. Bine, astăzi oricum filmam 2 clipuri, nu Marse. Bă, în fine. Fine vom vedea pe data aviatoare. Pa, pa!